Salutare tuturor, aici este Bobospider și bine ați revenit la un nou video din Assassin's Creed Valhalla. Ultima oară când ne-am întâlnit, e bine, am reușit să-l găsim pe taigăsul Bobița al nostru. Sincer am și uitat cum îl cheamă, Lincoln locația, sincer am uitat cum se numește, cum cheamă pe băietul meu acolo, așa. În fine, nu asta mai contează și cumva s-au cam semi-aliat cu noi, iar acum trebuie să verificăm dacă totul e în regulă înainte de a pleca. Cred că asta era exact toată treaba pe care avem noi de făcut. Iar pentru care se întreabă cât mai avem de joc, nu știu, avem, cred că încă destul de mult, mai avem, cred că 2-3 zone, iar apoi cred că se va concluziona toată nebunia asta, așa că știți voi ce aveți de făcut, un like acolo așa, iar noi o să continuăm toată nebunia cu asta. I tried to console him, but he pushed me away. Așa îl cheamă. I love the boy, I do, but I fear what would happen if he took his father's title. He's fragile and da, Hanul nu merită să-l punem. I saw him ride north, following the paved Roman road. To the old tall tree where he often passed time with his father, I imagine. Okay. Hunwald loved you like family and you lied to his face. True. In my way, I was trying to protect him. Oh, Saint Cuthbert, give me strength. Oath and ale work better than your prayers and saints. Făcut o leacă de rahat pe tante asta, frumos. Sensul că am zis că rugăciunile is useless dacă n-a știut să-și țină promisiunea. Oh my god, să ne ducem pe jos până acolo. Oh boy, asta să fie destul de distractiv. Dar bine, poate așa putem face și noi o micuță recapitulare și o micuță estimare legătură cu ce mai avem noi de făcut pe aici. Deci, în mare parte, cum v-am spus, am făcut aproape mai toate zonele. Mai avem, cred că, 2 sau 3 zone, cred că când înainte să o alegem pe ultima, o să facem Vinland și mai probabil iar alea mitice, cred că să le lăsăm puțin după ce terminăm toată nebunia asta, pentru că alea sunt pentru extra chestii, cum să zice, iar Vinland cumva are legătură cu una dintre povestile principale, pentru că din nou am făcut aceeași greșeală cu jocul ăsta cum am făcut și cu Odyssey, de a împărțit povestea principală, sau ce obțin poveștile principale le-au împărțit în misiuni separate, cum s-ar zice. Și iar ai orderul, misiunea lui, iar ai povestea principală, misiunea ei. Acum să vedem cât de bine sunt făcute amândouă, pentru că știm foarte bine cum s-a întâmplat ora trecută cu Odyssey-ul. Dar poate cine știe, poate aici lucrurile nu o să fie chiar așa de pârnaie. Sincer, era singurul copac care arăta diferit de aici, plus că e și singurul iluminat de aici. Bă, sincer, am ajuns chiar foarte repede. Chiar am ajuns foarte repede aici. Ia zi, Bobiță, care e supărarea? Eivor, what a pleasant surprise. Hai, spar deja. Would you drink with me? Hunwald. Come, sit. Stay with me a while and contemplate the view. Collect yourself, Hunwald. There's many a man in Lincolnshire who would pay to see your head on a pike. Well, they can wait a moment. Oh my god, domnule. Do not gorge on grief, nor give in to sadness, but let your aching love light the mead of your eyes and lead you to triumph. That is quite lovely. My father would have liked you. He liked all those who could swing a sword and speak a verse with ease. He had a large heart and a love for his people. I think I would have liked him too. He and I used to wander up this way all the time. He would take me hunting, and I would catch the most wretched little things if I caught anything at all. I was a rubbish hunter. But he always said he was proud. Aww. Each and every time. Ca orice părinte, că face o prostie, zice că e mândru de noi. A toast. To your father, Lord Hunbeorth of Lincolnshire. He may have dwindled from this world in death, but in life he was as stalwart as this tree. A wise old oak. Yes. Skull. Skull.
And then my father says it's the right goat, but it's the wrong end. Ok. Ceva glumițe legate de o capră. Oh, my Swanborough loves that one. She has a great sense of humor, my lady love. Father would have liked her. Right. Your Dane lady love. She sounds lovely. Too lovely to be real. You know what? We should visit her. We should go to Grimsby. Yes, there's no time to lose. After you. Oh boy. Conducem pe... Cum zic? Oh god, suntem și beți. Drinking and riding to jostle your troubles away. And the contents of your gut. Mamă, cum se vede. Jesus. Now come and enjoy the splendor of my shire. You Saxons and your tiny splendor. You've never seen mountains, have you? Or deep fjords, like a giant's axe wound. Or towering falls that steam in the dead of winter. Snow sparkling like a blanket of jewels. L-a apucat și pe ăsta. That is splendor. Well, if your homeland is so splendorful, why come to England at all? You can't grow crops on a blanket of jewels. Very true. I'll admit, your countryside does take the breath away. Quite so, quite so. Prea vrea să meargă mai repede ăsta și mă I love this enervează. land. And should I follow my father's footsteps, I shall do my solemn duty to protect her. I know many think me foolish, inexperienced, but I would ask that they judge me by my future hopes, not my past reputation. Da, mă, trebuie If să I am dovedești că ești un given leader, sway bro. over this land and show Jesus. myself to be a poor leader, shame me, punish me, of course, but give me that chance. By God, I just want to have that chance. Ok. Deci vrea asta să aibă totuși o șansă. What the fuck? What was that? Birds, Eivor! Has no one told them today is a day of grief? Quiet. Uite-i. Stop here. Something isn't right. I'll find the trouble before it finds us. Oh! Oi! Hide or fight, Humboldt! Now! Oh, damn you. Father, give me strength to survive. Hai că-i dăm pe băieți în mei imediat jos. No escape, you yellow dog! Cine-i câine galben? Asta e jignire la ei? What? S-a dus. Bum. Oh, ce-mi place cu toporul ăsta, că îl dau așa cu o singură mână. Deși e cam greu să faci combinație cu o mână și cu cealaltă. Hai, ajuns aici, vere. Atât. Și mai avem pe fraierul ăsta de sus. Și gata. Well struck, Eivor! Easy. That's twice they've tried to kill you, Humboldt. And twice failed. We Da, had dar luck. cine o face? But if you're not more careful, they will succeed. Someone in Mercia wants you dead. And they'll kill anyone in the way to see it Mă done. întreb cine Yes, e. including my dear Swanborough, my lady love. Come, let us hurry away. I'm serious, Humboldt. Are you hearing me? Plain and clear. Follow me. Ok, bine. Humboldt, are you sure this place is safe? The safest spot Oops. in the Shire, yes.
Here I am with a chance to be Alderman, but I have yet to prove myself worthy. To you, to the Shire, to her. I can do nothing without my darling lady. You've made me realize how much I've neglected her through this fatal stupor of mine. De ce fi gagică ăsta totuși? Parcă vezi că e de fapt un bărbat. Ai zice Lady Love de aici. Mă cam îndoiesc că e vorba de un bărbat sau ceva. Că zice Lady Love la un bărbat. Hai să fim serioși acum. Acum desigur pot fi și ciudați de genul ăsta. Nu știu niciodată. Grimsby. Sună ceva locația asta din... Casti! Come home! Oh, Iarăște. thank the heavens! There she is! Oh. E de acolo? Că pe Odin. O Thor, cine mai fi și ăla. Ai de capul meu, ce tank e. Hendval, I thought for sure you'd be dead. E un dwarf. Why didn't you send word? It has been far too long, my little jewel. I'm so very sorry for that. I'm fine, my love. I wilted without you, but still I grow. And who is this? Ah, yes. I am proud to present Eivor of the Raven clan. Hello, Eivor. A pleasure to meet you. And you, Swanborough. I wasn't sure what to make of Hunwald's stories, yet here you are. Surprised to find the Dane by his side? Not quite. I'm surprised to find the Saxon at yours. Hunwald seems to endear himself to all sorts. Eivor agreed to help me find my father. But I'm afraid it hasn't gone as well as I'd hoped. What's happened? My father is dead. Died of a cruel disease, apparently. Then shunted off to a cellar for burial. Oh, my love, I'm sorry. And someone in your shire wants to make sure Hunwald follows his father to the grave. Let them try. I'll cut their throats. A Măcar shire ea să moot aibă will soon be sânge. held. Hunwald should stay here, out of sight, until he can attend. What if I left it all behind, my love? Forget my father's seat. What if I stayed here with you? Just the two of us. Hunwald, no. This Shire must be led with courage and heart. Follow in your father's footsteps and lead the Shire as he did. Whatever strength you lack, you have in Swanborough. Heed her advice. Yes. If anyone can lift my spirits in time for the Shire, Știm cu toții că iau să it's conducă you, totul. my dear. Come inside and rest your bumbling bones, love. Be well, Eivor, and thank you. Păi cumva acum am observat că nu-și întorcea gâtul, îi se făcea o gâlmă Keep dubioasă în watch gât. over that one. Men have come Se for făcea him more textura than umflată, e once. dubios. My Uite. blade will keep him safe. I don't doubt it. Ori nu știu exact ce să zic, nu știu, poate văd eu aiureau. Probabil. Au. Nu foarte mult XP, dar am de ajuns să facem level, știi? Măcar atâta. Măcar atâta, bă băieți. Ce avem aici? Explosive Corpse. Parcă ziceam că avem ceva de pe aici, nu? Terror. After a sun finisher așa... asta sună bine. Și asta ce e? Battlefield Cremation. Oh shit, aia sună iarăși grozav. Hai să mai luăm și de-astea, mă, cu prostii. Oh, Berserker's Metal. Ok. Să dă adrenalină sau ceva. Ok, acum ce avem? Well, dacă ne ducem frumos pe hartă, avem aici o treabă. Să vorbim cu Elgard ăsta. Ok. N-ar trebui să fie o treabă. Cât e? Și asta e 1000 și ceva de metri. Deci cred că cea mai probabil să ajungem să avem de ales între Hunwald, Elgard și Popa. Pe Popa nu știu să zic, chiar dacă cumva dintr-o dată și-a schimbat atitudinea față de mine, că hai că te iertăm, că scuze că am fost eu nașpa atunci și că nu știu ce. Acum să vedem ăsta ce cadou vrea să-mi ofere. Elgard.
Dar cred că cel mai probabil mergem cu Hanul de când o fi să alegem. Că cel mai probabil, eu sunt 100% sigur că o să avem de ales o singură chestie acum la final și o să fie mai ok. Cumva s-a clonat calul ăsta și și-a lăsat fratele geamul în spate. Eu sunt 100% sigur că o să ne pună să alegem. Sau să susținem pe cineva într-o probabil luptă, ceva nebunie și o să, cel mai probabil cred că o să mergem pe băiatul nostru. Adică nu de alta, dar cred că e ideea cea mai bună, plus că cumva el ne e mai dator și avem șanse mai mari că el să alieze cu noi față de ceilalți. Dar încă eu sunt dracu lăsat așa în dubii legat de zona de jos. Dracu, mai știu cum se numească acum numele, dar totuși de zona aia de mai jos, curios ce o să fie, adică nu cred că mai avem aliați acolo, că nu putem să-i luăm decât dacă tipul bărbos are de gând să lucreze cu noi, ținând cont că aproape am nimicit oamenii când am făcut să alieze cu noi pe figura aia. Acum nu știu ce să zic, bă, dar parcă se duce parcă în prea direcția greșită și nu-mi place. Hai să o luăm așa de-a drept o țără. Domnul ăla că mai pe de-a dreptul, că eu am și calul ăsta care știe să noate și toate porcările de genul ăsta, adică nu cred că avem noi probleme, dar totuși simt că parcă prea trage de timp mergând pe toate drumulețele și prostii de genul ăsta. Oh, dar mare harta asta, cred că e iarăși e un avantaj și un dezavantaj, pentru că sunt oameni și oameni iar. Sincer, uneori și mie îmi place să ai o hartă foarte mare, dar în același timp să fie și ușor de traversat, fără 5 miliarde de drumulețe, poteci și toate alea. Dar aici chiar e o zonă super, super huge. Puțin prea huge, acum trebuie să vedem. Ok, ia să vedem. Are și un mini orășel așa de mic cu numele lui, Elf Crustrum ăsta. Ia să vedem, zicea că vrea să ne dea un cadou, scriu ce vrea să ne dea. Am vrut o casă, mă. Tu, dar asta e casă de nobil? Asta e coceabă. Welcome to my estate, old friend. Cam părtaie. Thane Elfgard. It's an impressive amount of land you oversee. Quite right. I often get lost swimming to my island in this flowing sea of wheat. You're flush with land and crops, to be sure. You're a brave man to flaunt your riches from this lonely hill. It's not bravery, it's trust. I trust the respect I've earned keeps Saxon and Dane alike from temptation. You said you had something to show me when we last spoke. What did you mean? Yes, I did. Observe. This fine specimen belonged to our beloved elderman Hunbeort before his untimely passing. Am deja arcuri câte vrei. He left it here when we last hunted together. I now wish you to have it. It's a beautiful weapon, finely crafted. Thank you. I thought you might like it. Now, take it and come hither. I have a rousing hunt planned for the two of us. Leave aside talk of politics and shire moats. Let us enjoy the fruits of my land together. We're hunting or fruit picking? Both, if you like. Whatever you fancy. I'm generous with the yields of my estate, as you will see. Ok, nu știu să zic exact de bobița asta, meu. To be plain, Eivor. Țineți ideea. Ok, ce știe să fac astea? Stai că eu nici m-am uitat pe starcurile pe care le-am luat. Increase stun when hitting weak points. Ok, aia sună bine. Critical. Speed. Throw a smoke bomb after close range shot. Increase range damage. Ce să le avem noi. Stealth headshot automatically spawn a trap. Sincer, nu știu, cred că am văzut capcana aia vreodată spawnată fără mișto. Odată nu cred că am văzut aia. Asta mă, nu cred că noi avem heavy damage. Mergem pe ability. Hai mă, să folosim arcul de la el. Fie. I must do away with it, if only to prevent a future tragedy. You brought me here to hunt a bear? Yes, and I'm so pleased you agreed to come. I suspect you know better than most that I have what it takes to lead this shire. Though its line of kings is all but ended, the people of this land still teems with life, with promise. But today, the shire languishes. It needs the guidance of new blood. Like me. I'm sorry? And the definition of new blood. It may be I should put my name in for Elderman.
Ah, there it is, that dark sense of humor. Blunt as a hammer, eh? Like the one carried by your thunder god. I don't recall the name. Go on. What I mean to say is, I enjoy the company of your people. Or people like you. What little I've seen of them. And I don't care what stuffy fools like Herefriv and Hunwald say. You Danes are damn decent people. Not dense at all. Kind of you to notice. Simt că mă cam lingușește așa. Not long ago. The locals were terrified. Are we hunting, Alfgar? Or is it your hope that I'll braid your hair? Hunting, definitely. The bear's lair should be nearby. Sau cine mai e? Ah, my old friend Grim. How Nu wonderful prea to pare see you here. încântat. What a pleasant surprise. What surprise? I came as you requested. Yes, and how is Grimsby? How are all the other Danes? I can't speak for all Danes, but I am well, and itching for a hunt as you made plain in your message this morning. Yes, that's right, very good. Speaking of Danes, I'd like to introduce you to Eivor. Perhaps you know each other, as one Dane to another. Nu. It is good to meet you, Grim. Hey, Eivor. Did he lure you here as well with the promise of a hunt? Yes, hunting a bear. That's the point of all this. We're hunting, I promise. Are o There's a față cave de... just up the hill there. Cum îl cheamă Seems a pe ăla? likely Stai că place for a scapă. lair. If the beast is as large as Elfgard claims, it'll take all three of us to bring it down. I'm game. Let's get a new fur cloak, shall we? Ăla din... Are față de ăla din Aladdin. There's all manner of beasts in this forest. Jafar. If we don't find Deci are them față de Jafar. there, something worth our supper. I have a divine rule over the land on my estate. God shall provide. Have no worry. Sincer, ar vrea că față de Jafar și ar zice, da, asta cred că vrea să ne tragă This is the pățacă. threshold of the Ne-a dus beast's aici ca să ne batem cursul și să No murim. doubting that. Deci nu vrea să-i stăm în cale. That's not fair. Wolves. Ce mă ignoră lupe ăștia? Afară de ăla. Wolves everywhere, and not a bear in sight. Nice. Păi unde e celălalt tip? Group with Grim. Wait, ce s-a întâmplat cu Grim? Ok. Algar, Eivor, there's something you'll want to see. Ce? That smoke! My God! My estate is burning like a twig! Soon to be a sea of fire. Eivor! Rip. You're skilled enough, and I can't tell you how to handle this, but please! My God, help me with this! I'm in this fight with you. A clutch of puny Mercians don't frighten me. De mi-a dat foculeț bine. They will attack on sight. Yo, what up, motherfuckers? Finish you! Where's Algar, bloody Dane lover? Search every last house then. A, deci are reputație de Dane lover. You're like a lame mule. Dă-te! Dane lover down! Ce stau băieții mei și se uită? Cred că vine rândul meu acum, aia zi. Uite și ăla acesta se uită. Ok. Ce fac bobiță? Mă atacă cocoșul, man! What the fuck? Boom! Boom!
Oh well. Sincer, oricum aveau cu treabă urâtă. Sincer, pentru un lider, casa lui era super proastă. Now what? The men who would see you burn are dead. Let's get these fires out. Agreed. Și care mă așteptam să tragă în țacă sau ceva. What a mess. A sea of ashes. I thank you, Eivor, for doing what you could. You're a man of many riches, Alfgar. You can rebuild. To be sure. But I do not look forward to the toil. Sweet Lord in heaven! What? The bear is returned! Pe bune! The Shire will start soon. I should return to Lincoln to see that it goes well. Bro, care-i faza? A venit fucking ursul, deci nu pot să cred așa ceva. Away! You won't trouble me any longer! Alfgar! Careful! The Shire will start soon. I should return to Lincoln to see that it goes well. Aoleu. Gata, boss, l-am bătut și pe ăsta. There, you see? Didn't I promise you a rousing hunt? Brilliant! Simply brilliant! Jesus. Cum a apărut și ăsta de nicăieri, bă, nene, bă, deci eu nu cred așa ceva. Ok, hai să vedem aici ce avem. Miasma asta am deja ca și abilitate, nu prea simt că am nevoie de ea. Am zis asta, counter roll mă interesa. Cred că cel mai simplu ajung de unde? Pot să ajung și de sus și de jos. Ok, indiferent cum o iau și de jos dacă o iau mie ceva. Dar nu prea vreau să fac Predator combo așa că o să iau pe aici. Am crezut că duci în sus. Wait, dar are legătură acolo, n-are niciun sens atunci. Fuck it, trebuie să o luăm așa atunci. Ok. Și acum trebuie să ne ducem înapoi în oraș. Aia să fie. Scriu pe cine să alege, nu știu dacă vreau să aleg pe Thane ăsta. E și asta o idee, dar parcă aș merge pe, știi, cea mai obvious alegere. Dar n-am încredere că în el e cam fătălă bobiță ăsta meu și nu știu exact ce să zic. Hai să nu facem iarăși istoria de mai devreme. Că ne-am aruncat și ne-am dus în porcării. Și acum o să luăm aici să vedem ce zice. Ce mai vrea asta? Archer, is everything ready? The Shire will soon begin. Will you join us, Eivor? We'd be comforted by your presence. Yeah, fuck it. Yes, I'm curious to see this Shire for myself. I'll follow. Ia să vedem ce se presupune să fie în toată manevra asta When will așa. the boat begin, Abbess? 12 able lords of Lincolnshire have already cast their stones, but they have reached a tie. 4 votes for each man. Really? It now falls to you to break this impasse. De ce eu? Me? By whose order? You have earned the trust of our 3 candidates, it seems. Even our bishop has found a certain fondness for your hardy No, spirit. bishop nu mă interesează. Ok. It's not an easy choice to make, but I will choose with care. I promise. I pray that God guides your vote today, and not the devil, as I fear. But ce devil? What do you mean? Nu știu ce ăștia. How are you, Lord? Have I heard aright that you have come to break us from our deadlock? I have, Lord. Have you any advice before I vote? Lord Hundbeor was a bold and honest man, if somewhat reckless. I see the same qualities in his son. Therefore, Hunwald is my man. Sincer, preotul cred că e... Ia, hai să ce mai zic ăștia. King Ceolwulf's attendant, aren't you? Aye. The king sends his love and support. Whatever happens here today shall have his full blessing. He's Ok. learning fast. Good man. Asta, deci ăsta nu zice nimica. Tu? Good evening, Alfgard. Eivor, I hope it's not untoward of me to solicit your support, but I do need it. The vote is closer than a cat's whisker. It's a difficult choice, Alfgard. Know that I won't make it lightly. Good, good. But let me say unreservedly that I am the man who will lead Lincolnshire into progress and victory. I don't doubt your convictions, Lord. Nu știu, cred că am să merg în funcție de cum am petrecut timpul cu ei. Cu Popa am petrecut timpul cel mai puțin. Grim, good to see you again.
A hearty hello, Drenger. Seems Britain is getting quite used to the idea of Danes stalking her shores. Where do you fall in this contest, Grim? Elfgard is a friend of yours, is he not? He is, and a good man as well. But I cast my stone for the bishop. Uh-oh. The bishop? That's an odd strategy. These Christians are easy to nudge about. So desperate they are to avoid a good fight, they'll agree to most anything a Dane says. Iauzi. Deci, până și ăsta a votat cu altcineva. A vote for Hunwald will return the house of the ferocious swan to its former glory. Tare nu l-aș vota pe ăsta. How fare you, Lord? My prayers are fervent and my will is strong, Eivor. If I am Elderman, I will bring joy to this shire. There's more to good leadership than merrymaking. You must be strong and stern and willing to take risks. Of course, of course. Strength and wisdom and fortitude and all that. I shall rise above... That's good to hear. Ok. Cu Popa nu vorbesc. Popa nu știu, aș vrea totuși, dar nu e ok. Și aș vota cu Popa, să fiu sincer. 3 men, 3 possible futures. Ia zice Which Odin. of these sad puppets will dance best when you call upon them? It's not for myself I must cast this stone, but for my clan. Who will serve us best in a time of true need? Simplu, o singură om pe care l-am așteptat cel mai Never mult. be certain where you stand in another's heart. Choose only for yourself. All 3 have strengths and weaknesses. Dude, Popa nu le-a ajutat niciodată. Am merge cu Hunwald, fuck it. Hunwald is not the most cunning or clever. Plus că ne e cel mai dator dintre toți. Both go a long way in times of need. Lead your shire with pride, ferocious swan. Cum se cheamă? Adică n-ai ce să-i faci. It is decreed by this lawful Shiremoot that the Ealdorman of Lincolnshire shall be son of our dear and departed Lord Hundbjorn, Lord Hunwald of Lincolnshire. E singurul care ne e dator. I don't know what to say. I thank you. Deeply, madly, humbly. What more can I say? I don't know. I miss my father. I'd sooner see him standing here than... Well, I will do my best. For each and every one of you. Let us all raise our cups. A toast to our new Ealdorman. Și m-am spune că tipa aia e la cam sketchy. Dude, putea să fie o chestie așa de faină. This Shiremoot's decision is not final, but advisory. Hai că te ascultă cineva dacă It now falls to our newly anointed King Ceolwulf to ratify our choice. To this end, we need not worry. Ceolwulf is a friend to Saxon and Dane alike, and he is sure to approve the results. Deci el a organizat toate. And noble friend, Arthelswith. A septic rot has overtaken this shire. A sickness for which there is only one cure. Your Grace! What is this? Deci el a făcut-o. L-a omorât pe ăsta? Nobles of Lincolnshire, stand fast! For the glory of the ancients, leave none alive! Deci el era cu ordinul. În sfârșit ceva care să fie mișto. Steel yourself, Hunwald. God! Another battle! Fuck off, dude! Grab any arm you can! The Lord is my strength! Eram sigur că Popa la noi e de bun de loc. E un Popa, frate. Normal că el trebuie să fie templar. Lincolnshire, stand firm!
Păi și Hanul? Hanul, trebuie să o chem pe nevastă ta. Prietena ta, ce-o fi. Nu, dar parcă nu le dau damage. Holy fuck. God won't let us lose. I'll kill you! Unbear Peter! Ieși mă de aici cu porcările alea. My god. Avem vreo unul? A, mai avem pe ăsta aici, săracul. Ieși mă de aici. Gata. Da, bă, că nu văd nimica. L-a omorât pe ăla, l-a trimis regele. This one's gone. Find those who still draw breath. Polish your ass, Hunwald. The ultimate seat is yours. As your war council, I suggest you waste no time in catching this grief tosser. You won't be far. Hai după el. We should first bury our dead, no? No. That choice is yours to make, Ultiman. Yes. Yes, of course. We'll bury our dead, then raise a feared. Ăla ar avea spasme în fundal. Trebuie să-l găsim pe maimuțul ăla, să-i dăm capac. I am at a loss for words. A trusted man of the cloth. I will pray for these martyrs and tend to the remaining wounded until the last man walks free. Mergi cu domnul. Be well, Archer. And you, Eivor. May God or the gods protect you. Ia să vedem, mă. Ok, deci aparent asta se întinde mai mult decât e nevoie. În sfârșit are și o parte interesantă. Hai că e o leacă mai bine decât mă așteptam. Chiar ziceam că dacă se termină pur și simplu cu atâta, fără o chestie de aia drastică și cu alte măgării de genul ăsta, m-aș fi supărat. Deci aș fi și o trădare, o nebunie, o aia, știi? Și fix asta am primit. Finally. Bine, extrem de predictable, dar în același timp, la câte dezamăgiri am avut parcurs cu mini-poveștile astea din arcuri, mă așteptam să nu vină. Fără mișto, chiar mă așteptam să mă trezesc că nu ne mai atacă nimeni, că o să fie tot full pace, că totul s-a rezolvat și du-te la Randvi și dă-i cu virgulă. Mă, vine calul ăla sau ce face? Cal? Ok, du-mă la misiune. Las calul să mă duc, că e mai simplu. Ninja afară. Apare ninja, nu știu, mă uitam acum pe geam și vedeam că e alb pe afară și tot așa. Bine, ninja e foarte puțin. Ce-a fost aia, bro? Hai mă, că nu văd. Lol, am deblocat și portul acum. Aveam deja oricum tot ce ne interesa. Am pornit o mini treabă, cum s-ar zice. A bold attack, and in broad daylight. Da. The hatred that eats at that man must be wrapped. What news, Hunwald? We've learned that Herewrith rode for the fort at Annikastre following the massacre. I have assembled a field there. Quite a large one, in fact. They eagerly await your orders, Eivor. You mean your orders, Elderman? Ah, yes, that's right. My orders. Which are what, exactly? Who can say? Ride with me to your camp, and we'll find out together. Ar trebui să-l ia pe ăsta pe post de ajutor.
I don't understand what possessed him. He invoked the name of an ancient order before his men attacked. I know exactly what possessed him. Do you? It's not a story for now. This will send waves of disgust through all the parishes of Mercia. Periferice is a new and ugly stain on the bishopric. Your Christ was an interesting man, if a little soft. But stranger still, I've met so few Christians like him. Today has been a boon, Eivor. In spite of everything, I now know my father's spirit still burns within me. It's thanks to you, I know this. When songs are sung of the day Lincolnshire was saved, your name will ripple through every stanza. Don't be hasty, Hunwald. One verse of our song remains unsung. The din of battle beckons. You pagans and your appetite for battle. I certainly don't share it. I worry what diabolical feast the bishop has in store. Don't let that poxy bishop worry you. With Eivor beside us, he'll be victuals before long. How has Atcha taken all this? She and Herefrith were so close. She must feel as though the devil himself attacked her monastery. The poor lady. We spoke briefly. Her spirits were low, but her work carried on. I think she'll be fine. Manipulated by a man who should be God's gladdener. Who's fetching the turf this time, eh? Don't want to freeze to death here. Do you see? Oh, are ăsta e siege-ul. Our warsmith has arrived. The Fiords are ready to fight. Chieftain Eivor, can we win this fight with the men you see assembled here? If they fight with the bravery of double their number, we may. And is there room in your Valhalla for a ferocious swan? Of course. Let fly your glorious banner. Are we ready then? Băgăm montajul de război? Băgăm montajul de război. Our first task will be to breach the outer wall. Then we deal with the troops inside. Here's montajul de război, boys, let's go. Wait, tu ești viking, te rogi la cruci. Ok. O să știi Eivor în cinematic făcând altceva și acum toată îți meditează. Da, montajul ăsta așa de stupid, sincer. Ok, le văd rostul în același timp, nu cred că mai avem nevoie să le punem. Da, acolo, uite, vedeți în spate, acolo de tot o să mergem noi. Deci intrăm pe aici, bum, spargem 2-3 porți, iar apoi ne ducem la aia. For sure. To me, holy warriors of Lincolnshire! Uite mă, cu asta nu pot să... Deci cu asta nu mai am sniping-ul ăla, era de la arc. Oh my god, stai că nu e ok. Da, las-o așa. Cu asta faci light combo trageri. Are și un tras așa. Wait, ai mai multe atacuri, cum am observat. Bă, aia de ulei decât dacă facem așa, fii atent. Hai să ne asigurăm noi că băieții mei poate să pușeze lejer fără prea multe probleme. Hai că am văzut totuși jumate dacă e. Gata. Ok, mai vreo unul? Ok, nu știu ce au venit ăștia cu mine, dar să zicem. Aoleu. Au! Bă, dar dintre toți oamenii fix pe mine mă iei. Ia luați mă niște topoare, vă dăm și paranghel, că de sunteți culmea. Opa! Stom! Nu-ți dau un stom, da, să zicem. Ia să vedem aici dacă avem... N-a mers aia. Hitting it with a springle. What now?
Au, astea de aici de explozie. Cât range ai, frate, cu asta, serios acum. Plăcere. Nice. Ok, începe să-mi placă chestia asta așa. Nu e la fel ca celălalt, dar e mișto. Cred că n-ai un cum să dai quick switch între astea. I got him. My thanks, Algar. Oh, dacă atacă nebunul ăsta. Ce faci, Johnule? Ți-ai luat curaj? Iată și luat ăsta, Hanwell, curaj. Oh, iartă să mă distrez cu de la porți. Dacă nu o pot sui, trebuie să o sui pe undeva. Bă, să te sui, nu să intri în cușcă. Sui-te, mă, ei vor odată. Challenge at last. Ești. Unde-i challenge-ul, că nu-l văd? Ia somnic ușor. Gata. Bă, dar nu mai am săgeți, stai așa puțin. Nevoie de niște săgeți, dacă mi se permite. Ok, ia să văd dacă vreau să rămân cu arcul ăsta sau cu celălalt. E mișto asta că e rapid. Dar parcă îmi plăcea ținta de la celălalt, că dădeai și plus și damage de la celălalt. Damage era mai mișto la celălalt arc. Băi, și-au omorât proprii oameni? Ori văd de prost. You, point me to the bishop. No one else need die today. He's in the chapel there, hiding away. Scabrous coward. Let no one leave that church without facing judgment. Mamă, de i-a spânzurat. Voi vedeți că i-a spânzurat pe aia acolo? Bobiță! Bă, tu ești nebun? Hai naibii acolo, what the fuck, a venit și ăsta repede. Dorbar, deci nu putem să dăm cupa. Păi, punctul e în ăla să-ți arată fix pe site. Bă, dar de ce și-a spânzurat proprii oameni? Nu înțeleg. Nu zic că nu e vreo intrare prea rapidă. Oare e pe sus vreuna? Încă nu o să iasă, o sui pe ea să văd. Ori să aștept să iasă unul, știi, să... Ia, fede, hai facem așa. Batem pe ăsta și așteptăm să iasă unul și intrăm noi după. Nu știu dacă funcționează chestia asta. Păi, eu am dat în față, știi? What? Ah, vine în altă parte, nu vin dinăuntru. Ia, vin din cu tot o altă treabă. Ok, hai să dacă avem cum să intrăm pe sus. Cred că sus de tot e. Sau? Ar trebui să fie o intrare de asta așa mai nebunească, nu? Sau nu? Nu, chiar nimica, nici măcar sus de tot aici, nu e? Nu e. Ok. Stai așa, atunci să ne dăm jos. Mai jos. Bro, dar nu e nicio intrare. Ok, nimic aici. Bro, ce stupid e că nu-ți dă un hint de la început, știi, să vezi și tu leacă unde e intrarea. Dar bine, de același timp are și scopul. Cred că pe acolo, până erau spânzurații aia, iarăși o treabă, ia să vedem. Nu e. Nu e nicio intrare, fii atent. Deci, absolut nicio intrare. Decât că ușa e barată aici. Stai, încerc să văd dacă e ceva, cred că de jos văd mai bine. Deci se arată că poți să te sui. Întrebarea e, ok, te sui, dar... Ce turbo și-a luat ăla după mine. Dar nu văd nicio intrare
utilizabilă, știi? Asta nu se sparge. Credeam că ideea e de se sparge, dar nu. Nu, nu e nicio intrare. Asta e singura chestie de merge pe aici. Și nu putem face... Bă, dar dă-te-mă de aici. Bă, dar știi de ce rezistă așa tare, mă? Că din cauza că n-am damage de pe armă, mă îndoiesc. Nici jos nu e nimica. Bă, eu cred că n-ar fi propterele astea aici dacă n-ai avea un motiv să te urci pe ele. Oare trebuie să... Cred că trebuie să vedem dacă e vreo chestie când tragi mă înăuntru. Ah, uite-mă, gata. Cea mai anticlimatic... Cumva puseam țintă pe un copil. Cea mai anticlimatică moarte ever. Jesus. I died the day I hid behind these robes, this cross. To bring the light of my order to a wider view, I debased myself. Clawed my way to the top of this common religion, full of common men. I should have lived as the ancients did. That's the folly of mankind, Hiravrid. We wallow in our failures like happy pigs in a sty of shit. You should have learned to enjoy it. Sincer, popa asta avea o față foarte mișto, să fi fost vreun last boss sau ceva. Fără dar și poate. Într-un fel nu-mi place când trebuie să asasinăm pe cineva într-un full assault. Era tare dacă... Cum a fost... Eu cred că Londra o să fie singurul arc pe care îl țin minte și care să-mi fi plăcut. Restul a fost așa, gen... Yeah, se putea mai bine, știi? Eu eram bug cu low HP și îmi cântă muzica de low HP. Oh. Hunwald. Eivor. Is the bishop dead? Da, asta aici. Slept too little and talked too much. Now he's gone. I won't miss him. But Atcha will need some time to grieve. Ce mai e așa? Semn de alianță, presupun. You fought well, ferocious swan. Notched a few scars on your baby fat today. Yes, but they will heal. And stronger than before. Lincolnshire is yours to lead, Elderman. The hardest fight begins now. The din of battle still rings in my ears. I think I now know what it means to be a leader. Zici? Good. Zici că știe să fie lider. I would ask a favor, if I could. Ei bine. Name it. As Elderman, my life may be a dangerous one. For a time, anyway. Would you allow my Swanborough to take refuge in your settlement? At least until I feel all danger has passed. Sigur. We'd be happy to have her. Thank you, my sturdy Norse berserker. The mead halls of my shire will be lonely without you stomping about. Our people are bonded now. We must look out for one another. De fapt, oricum, cred că ultima luptă e cu regele. Mi-ar plăcut dacă l-aș fi arătat pe rege mai des. I am a horror with goodbyes. Chiar ar fi fost mișto. Dacă ne punea... Now it seems the wind calls me back to Randvi. Let's tell her the good news. Ok. Chiar mă gândeam, era foarte mișto dacă... îl controla pe regele ăsta ca the bad guy. Gen main bad guy pentru toată perioada. Gen cum, uite, dacă țineți minte din Brotherhood, când ți l-a arătat mereu pe popă. Din Brotherhood, din Assassin's Creed 2, când știai că
fapt, stai că în ăla nu știai de fapt. Nevermind. Din Brotherhood, da. Adică știai like, pe Caesar și toate alea, știai cine e ăla rău în toate schemele astea, cumva. E și mișto când ți-l ține secret și nu te aștept să fie. E, și aici mă aștept să fie cineva care să nu fie de fapt regele, știi, adică niciodată nu poți fi de ajuns de atent pe treaba asta. Ok, hai să băgăm și skill-urile alea pe care tocmai le-am luat. Însă că ne îndreptăm către treaba asta, nu? Nu Predator combo, asta de aici. Counter roll-ul ăsta. Cât ăla cred că am zis că ne îndreptăm, nu știu. Să acum semi puțin confuz. Eu am început să bat puncte aici ca să mă duc încolo, dar cred că... De acum nu mai contează. Oricum până ajung la punctul ăla... Sau? Ia, stai că am băgat un punctul ăla din greșeală. Oricum nu mai contează și așa trebuie să bagi 15 miliarde de puncte. Hai să vorbim cu Ranvi, ne alegem o zonă nouă. Hai, vedem cum stăm cu zonele, ca știm dacă e așa ne ducem către Vinland. Dacă nu, după runda asta. What the fuck? Ce-au ăștia iarăși? Ranvi, what is this? Another dispute, I'm afraid, with Holger stirring the pot once again. Will you sit in judgment? Judgments are the burden of a Jarl. This is Sigurd's duty now. He refuses to leave his quarters. Right now, you are the only noble fit for this. I don't know. It is not my place. Please. Only until Sigurd recovers his strength. All right. Once more. Gudrun, Holger, come forward. You will state your cases and I will hear you out and be as swift in my judgment as I am able. Gudrun, you may speak. I have been robbed, Abel. Yahama. My property defaced. 3 days ago, I discovered some of my sailcloth missing. I scoured the settlement in search of it. Passing Holger's home, there I see it. Boldly displayed and worse, defaced, with scrawls and silly stories upon it. Lies and slander! Holger, quiet. You're well acquainted with the rules of this trial. Now, Gudrun, what did you do upon discovering your sailcloth? I confronted him, demanding silver. For sil with Holger's inky scratching cannot be sold or bartered, can it? I ask only that I be paid for the property that was taken from me, yet he refuses. So Holger took something that belonged to you and defaced it. Now you wish to be paid for the item. Do I understand? Da. That is right. Iar i-a furat chestia asta. Jesus, Holger, ești o teroare. Holger, what say you in your defense? Short days ago, I found a pile of mildew-stained detritus beneath the docks, and salvaged what I could. I wish to use it as a canvas, you see? As a conveyance for my latest works. The sailcloth was in such a state, and so obscured from view, I assumed it was refuse, abandoned goods. I see. My motives were honest, Eivor. Would a thief be so brazen as to display the fruits of his crime? Hardly. Yet here she claims I have robbed and defaced her property, when all I took was rubbish left by to rot. Nonsense. My only crime here is that I gave something ugly and decrepit a bold new life. I see. So you feel Gudrun disposed of something and now unreasonably seeks its return? Exactly. Yes. Nu știu ce să zic. All right, I have heard enough. I might have profited from that cloth. Holger has all but robbed me of a future boon. It was garbage. Yet now it's a part of something greater. If anything, I have increased its value. You ought to thank me. Oh, I will thank you with the back of my... Quiet! Let me speak. After careful thought, it is clear that... What is this? Oh, shit. Holger and Gudrun are at odds. I hope to find a resolution. That duty is mine alone, Eivor. You know this. Stand aside. You were not here, brother. Nor did I wish to bother you. A sallow excuse for such a bold defiance. I hope you enjoyed it. Are you finished singing, my dear Skald? My Jarl, as I was saying, Stop! Enough! I have heard more than enough to render my judgment. For as long as I've known you, Holger, you have spun words into lies.
You weaken the minds of children and delude the minds of men. What the fuck? I've shown you too many years of tolerance. And rather than exist in grateful meekness as Holger the liar, you sink lower. You become Holger the thief, Da, și scuipa, robbing a frate. woman of her livelihood, all in the name of your stupid stories. Sigurd, you all know that is not the... This is the consequence of your actions. You will pay Gudrun the value of 30 sailcloths. 30 times? Surely you jest. That would ruin me, Sigurd. Do I look like one to play pranks, Holger? Pay the fee, or be exiled. Great, Jarl. If I may, I seek only compensation for a single sailcloth. The rest is... 30 times! In silver! That is my judgment. S-a dus pe coc. Eivor, please. Does this not seem unfair? Sigurd, the punishment must fit the crime. Your judgment is cruel and unfair. Cruel and unfair? Oh, no. No, you have it backwards. I am the definition of what is fair and what is not. I am your Jarl, the source of all right and wrong, the lord of justice in this place. Without rank, without order, without a chain of command, life cannot endure. Chaos will reign. Do you understand? As my brother and my Jarl, I back you, Sigurd. But in the face of injustice, I cannot help but speak. Have you never in your life known when to hold your tongue, Eivor? Nor defer to those wiser than yourself? My judgment stands. Mai wiser. 30 times the sailcloth's value. That is final. Thank you, Lord, for hearing us out. See to it that judgment is carried out exactly as I have said. Should the need arise again, do not fail to rouse me. Damn. Tocmai l-ai ruinat, Bob, și să strice prietenia. I want to thank you for your judgment, Eivor. For stepping in when Sigurd would not, in spite of what happened. Poor man. I've never known him to be so angry and reckless. Is that a side you've seen? Rarely. There have been moments when he was distressed, worried, afraid. But nothing like this. Never, ever like this. Let us do our best for him as we take care of our own. We're his best hope for healing. If it is not too late. In the meantime, we press on. Lincolnshire is a friend to us. Wonderful news. And who is our ally there? The boy Hunwald is the new Ealdorman of Lincolnshire, and he has sworn allegiance to us. The loud one, an Ealdorman? Well, should he ever wish to call for aid, he need only shout. Ok, și mai avem două zone sus. Oh boy. Mai avem o grămadă, what the fuck. Au mai apărut altele, fii atent că au mai apărut altele. I want to see the alliance map. Tu, mai e o grămadă de jocuri, ăsta nu se mai termină, bă, băiatule. Deci uite câte capitole avem. Și mai avem și jos. Bine, avem lândă că mergem noi cu altul caz 220. Jorvik. Mă facem Jorvik pentru că știu că de aici încep să apară Golden și hai să facem Jorvik-ul. Facem Jorvik, după aia facem Vinland și după aia facem restul ce mai avem. Hai să facem Jorvik-ul. Tell me about Jorvik. Hytham says there are 3 more targets there. Asta mă interesează. If that is true, you are in luck. Our old friends Jor and Ljuvina have made their homes in Jorvik. Both had status and influence in Norway, so they may have valuable insights into the city's politics. That would make my work easier. What say you then? Hai, Jorvik să fie. Stare curios de zona aia. 190 power totuși. I will go now. Do you know where I might find Hjor and Lufina? When entering a new city, it is best to ask around the ports. The people there know more than the average peasant. Ok. Iar mă întors în 5000 de feluri. Bă, asta e interesant. Deci dacă e o zonă unde Hytham poate să facă treabă, adică e clar că ne-a trimis Hytham acolo, că să fie mișto. Așa a fost și cu Londra.
Da, eu merg pe ideea asta. Acum rămâne de văzut să vedem exact când e toată schema asta și o să și fie. Dar anyways, dacă vă plăcea acest video mai bun, știți foarte bine ce aveți făcut, nu uitați să dați like, subscribe, share și comment și ne auzim data viitoare. Pa, pa!